Mă numesc Mihai Karagheaur. Sunt la Decodays cam fiecare an, de 7 ani. De fapt, sunt la mine acasă. De ce sunt aici? Să share-uiesc. Share-uim pentru că acumulăm experiențe și atunci când acumulezi trebuie să dăruiești, pentru că nu creștem altfel în comunitatea asta decât dacă împărtășim. Cum ai definit Decodays? Nu știu, ce poți să spui despre Decodays acum la 7 ani de experiență? La 7 ani de experiență aș spune că Decodays și-a propus de acum 7 ani să pună Clujul pe hartă ca promotor al designului și a reușit. Asta este foarte important. Și ce înseamnă Decodays? Înseamnă design românesc pus în valoare. Că tot vorbim de design românesc, definește designul românesc în 3 cuvinte, cum îl vezi tu? În 3 cuvinte. Dacă este să vorbim despre design în 3 cuvinte, am spune curaj, aș spune efervescență și dacă aș mai adăuga un cuvânt, aș spune limitless, pentru că este pentru noi un univers de exprimare și dacă reușim să facem ca emoția sau trăirea pe care noi o înglobăm într-un produs să meargă mai departe, înseamnă că ne-am făcut treaba. Excelent! Eu nu mai am întrebări, dacă vrei tu să mai adaugi ceva... Nu, mersi. E complicat să spun ceva. Dacă îmi dai întrebare, mă duc pe film, dar dacă sunt liber, sunt mai stresat.